Mă. El trebuie doar să stea AFK, mă înțelegeți? Băieți, băieți, ce vea? Unde ești? Ce vea? Nu prea faci pic. Stai că sunt puțin concentrat aici. Nu cred că ai trecut. Să fii înapă, dar nu cred. Ma! Ma, nu cred. Ioi, doamne, doamne, ce mă face canterul, boys. Ma! Nu cred. Trec glanțe. Ma! Ia. Flash? Încă un flash? Nu cred. Și pic! Mai de... Nu cred, mamă, parcă vezi că ai cort sau ceva. Bine v-am regăsit, vereșanilor, la un nou episod foarte, foarte special de Counter-Strike Global Offensive, aici cu CV. Nu-i problemă. După cum bine puteți să observa, băieți și fete, domnul CV așa da mare respawn în consolă. Ce zici, măi, CV, cum ești, brodere? Ce să zic, pe acasă, având în vedere că am făcut SARS-CoV-2. Mare COVID, să înțeleg că ești în carantină. Da, încă o săptămână. Încă o săptămână, lasă, brodere, că o să treacă bine. Un like egal o zi în minus pentru CVA. Să scape mai repede de carantina asta, băieți. Revenim în forță cu un nou clip de Counter-Strike Global Offensive, un nou episod de 1v1, așa cum vă place mai vouă. L-am provocat aici pe CVA, că tot în carantină, și am zis, bă, frate, hai să luăm aici, să mai uite și el de treaba asta cu carantina, că e nasoală, e nebun să stai 2 săptămâni închis în casă. O să ne distrăm împreună, multe, multe like-uri, mai ales că facem și 1v1 pe această artă deosebită, și anume Overpass Winter Christmas Edition. Suntem în prisma sărbătorilor de iarnă. Vreau să te întreb, domnule CVA, dacă a venit Moș Nicolae pe la tine. A venit, a venit. Un singur lucru mai am de precizat, bă, frate, și un lucru pe care nu-l înțeleg pur și simplu. De ce ești atât de hiperactiv? Băi, deci n-are stare, efectiv. Pentru că Moș Nicolae mi-a adus 3 boxuri de la CIO România. Haide, din partea moșului Vereșan. CVA este un suprim în adevăratul sens al cuvântului. Wild Scout Elite, ce-i asta? Pe Danger Zone. Am înțeles. Ești pregătit, CVA? Să-i dăm drum. Eu zic că nu vreau să am șanse sau ceva. Am dat freestyle 1, dăm și un warm append și CVA, ne jucăm doar pe best. E ora 8 seara, abia îmi găsesc cuvintele. De-aia sper să iasă un episod cât mai, nu știu, cât mai frumos. Sunt conștient de faptul că o să-mi iau bătaie, pentru că, frate, e suprim. Hai să găsim o tactică. Am zis că jucăm doar pe B, așa, CVA? Da. Hai să vedem, băieți, ce reușim să facem. Dacă reușim să-l batem aici pe domnul CVA, mai ales că e un adversar pe 5, mâncavaș. Mâncavaș, gura voastră, băieți. Și eu zic că o să reușim să-i ajungem standardelor lui. L-am văzut! L-am văzut pe domnul CVA. Haide, domnul CVA. Mamă, ce-a fost asta, guys? Ai auzit pasul ăla pe care îl făcusem short de poziția aia? Că nu le-am cu pozițiile, îmi cer mii de scuze. Ia să îi dăm aici mare, mare smoke lui CVA, care nu e cel mai strălucit. Și să încercăm să-i băgăm cu flash-ul, boys. Să încercăm să te băgăm cu flash-ul pentru CVA. Ideea e că el efectiv doar trebuie să stea camp, atâta. Mă, nu mă așteptam să fie așa aproape. V-a plăcut schema asta, băieți? El trebuie doar să stea AFK, mă înțelegeți? AFK, s-a zis. CVA? Ai ceva de spus? 2-0? Ia să vedem, băieți. Hai să dăm un pic tryhard. Da, hai să dăm așa tryhard. Dacă știm aici mare schemă. Mamă, da. Oare face ce schemă din nou? Mamă, băi, stați un pic că m-am panicat. M-am panicat un pic, așa. Am dat moli, cel mai prost moli ever. Nu știu. Unde ești? Opa. Unde era, băieți? Și nu mai am nici grenade. Eu am obiceiul ăsta prost de a folosi grenadele la început. Băi, s-a catapultat omul. CVA, unde ești, CVA? Bă, what the fuck, dude? Băieți, CVA, unde ești? Unde ești? Trebuie să ne activăm, băieți, că deja a început ceva acolo, de facă scheme, manevre. Deja recuperăm. A dat compecul, a plecat compecul ăla nebun, niciun fel de problemă. Se trece aici la fapte și la execuții. Oh, CVA, take it easy, bro. Oh, ma. CVA. Fiți atenți, băieți, face mare schemă. Se dă aici, se dau nade-uri, se fac manevre. Peste tot și nicăieri. Doamne, mă, frate, deci nu-l văd nicăieri, efectiv. Și trebuia să plantez, ești nebun. Dacă nu-l dorești. Nu am vrut eu, băieți. Nu am nici grenade. Te-am auzit arma? Mamă, CVA.
Am pățit pic. Mă, cu shift-ul. Okay. Și mă duceam cu shift-ul așa în jurul site-ului și cred că nu mă văzu și de smoke. Că stui un pic în smoke și dacă am smoke în față, știi, nu mă vezi. Da. Dau flash. Ma, flash pe short. Dau flash, băieți. Eu am mâncat vaș gura voastră. Nu prea faci pic. Stai că sunt puțin concentrat aici. Era un smoke pe care încercam eu să-l dau, dar nu-mi iese. Nu știu ce să zic, băieți, de smoke-ul ăla. Dacă ar merita dat sau nu. Smoke-uri pe overpass. Da. De ce? E ceva, nu știu, nefiresc? Nu. Unde ești? Măcar ala plant-ul, băieți, dacă nu rândam. Măcar plant-ul, băieți, știi ce spun? Măcar plant-ul, băieți. Ce va face? Am platat în bombă, m-am dus acolo prin... Nu știu cum e poziția, cum se numește. Am văzut cum verifica CVA și... Dar smoke-ul ăsta am văzut că nu prea funcționează pentru CVA. Bă! What? E la... acolo la... What? Băieți, ați văzut asta? What the fuck, dude? Mai gam, mi-e frică să intru, mă jur, mi-e frică, frate, mi-e frică să intru. Că o să mă bată, mă prind acolo, acolo, deși e 4-1 surprinzător, băieți. Mamă, dar nu pot să cred că mi-a dat smog, dude. Din câte am auzit, ai și tras, nu? Să spunem că da. Înțeles. Ma... Ai lovit? Mă, frate, te-am părit un pic, așa-i? Un pic strafe-urez? Un pic așa, pe strafe-uri. Ia auzi-l. Am tras un pic în dreapta la butoaie, după care mi-am dat seama că e acolo. Mă, geez, la 1, boy, Sky, ce se întâmplă? CVA, ce este cu tine, brodere? Cred că e de atâta stat în casă. Mamă, asta zic, boys. Ia măi, frate, dăm flash aici și facem mare. Mamă, ce flash! E acolo, băieți, dau moli și acum am fugit! No. Pe face-i ce level ai, bro? 5, parcă. 5, nice. Să dai și molotovul? Nu știu dacă așa ai vrut să-l dai sau așa a trebuit dat. Pentru că poate o să dăm și noi un smog. Nu. Dacă, și ăsta oare... Oare o fi bun? Dacă reușim noi să dăm așa... M-au zis ceva? Dar nu știu ce să zic. Ioi, doamne, ce frică mi-i, băieți! Ce se joacă aici, băieți! Nu cred că ai trecut. Nu cred că ai trecut. Să fii în apă, dar nu cred. Mamă, băieți... Băaaaaa! No problem. Hai, are recuperări acum. Era 4-1, nu? S-a ajuns la 5-3. Vrei să fii norocosul shot-urilor. Bă, mă, ce moli! Cele mai de calitate flash-uri, doar la verești, frate. Holy fuck. Chiar îți place să-ți iei timpul. Un lucru bun să-ți... Nu-i să pușezi. Hai, că nu pușesc, că pe live-uri nu m-a puș. Ma, s-a văzut molotovul? Măi, cred că n-ar trebui. Trebuie să ne revenim. Trebuie să găsim o tactică. Mamă, boys. De ce râzi? Ar trebui să jucăm puțin și la CVA, știi ce zic? Ar merge. De runda asta sau să încercăm? Nu, runda viitoare. Oare reușim să plantăm bomba? Hai să încercăm să plantăm și bomba. Poate reușim. Hai, s-a pătruns în site. I-am făcut o fentă lui CVA. Nu faci tu pic. Haide! Dar, băi, eu chiar apreciez că e prima persoană care îmi spune că îmi place să mă joc la timp așa cumva. Și e de apreciat că mie chiar îmi place așa cât de cât, chiar dacă nu știu smoke-uri sau așa, măcar cu timpul, știi, cu asta să fiu. Ia. Ma. Uai, lege, nade-uri. Mamă, ce moli! Îi dăm și noi moli acolo, îi dăm nade acolo. Și să vedem ce reușim să facem. Nu pot să cred. Nu se plantează bomba, boys. Nu vrei tu. Nu se plantează. Ma. Și ești pe viață, băieți. Mă, bro, dar nu se... Tata, așa, boys, că deja de complicate. Mamă, flash. Ți-a plăcut flash-ul? Mmm. Yo, ce flash mi-a dat? Dar măcar s-a plantat bomba. Da, poate e aici. Se încearcă ceva? Nu pot să cred. Ninja defuse. Da, unde suntem? Hai, mă, frate, dar am vrut să...
Mamă, nu pot să cred că s-a dat nici din fiuzul. Voi, dar avea dev, că dacă n-avea dev, reușeam poate cumva. N-ai vrut tu. Omule, ce vrea. Mamă, ce flash s-a dat. Dacă ai luat? Nu, da, cred. Nu știu unde sunt. Mamă, stai că... Ia la moli, bro. Mamă, ce face pași omul nostru, băieți? Mamă, s-a nimerit. Parcă vezi că vii pe short. Ioi, domnule. Ma, nu cred. Nu cred, dau pentru lama. Nice, eram un set acolo, da? Mă gândește că fi fugit. Hai că s-a dat și molotovul din nou. S-a dat și smoke-ul. Bine, pe smoke-uri, amândoi suntem buni pe smoke-uri. Amândoi suntem buni pe smoke-uri. Nu, mă, pleci. Nu prea se vedea smoke-uri. Haide, domnule, ce vrea. Au, magic eu. Bun, am văzut ținta voice. Nu știam că am AVP, dar ne folosim de AVP, ești nebun. Ioi, domnule, ce mă face counter-ul, boys? Ce mă face, că îmi dai lamă. Ce mă face counter-ul, boys? Ce mă face... Ninja fără smoke? Bă, uite-l pe omul! What the fuck? Mă, să zicem un pic agresiv acum. Da, hai să-l vedem pe CV agresiv. Eu cred că mă lasă, frate. Mie nu vine să cred că e 8 la 6, pur și simplu. Pur și simplu același tactici le fac mai mereu. Mă! Nu cred. Dar trebuie aici. Hai că faza asta a fost mișto. Tot PB, da? Cum am zis atunci că jucăm runda viitoare tot PB, dar de fapt era PB. Acum trebuie să-l așteptăm să planteze pe domnul CVA. Când ai ajuns așa repede CVA? Nu cred. Îi dăm cu shift-ul. CVA? Doamne, ferească Dumnezeu. Ma, hai că s-a atras cu glocul. Trec gloanțe. Oaile! Oaile! Ce bea! Doamne, nu vine să cred, frate! Nu la 7, boys! Ce decent de respect că runda tot la tine a mers, drept urmare, jucăm în Deagle, boys! Nice! Ia, mă, și dau flash-ul ăsta. Îi dăm mare molly, boys! Ia, și vine short, fii atent! Ia. Una! Două! Una! Ce cred? Oh, ok, ce vrea. A plecat comeback-ul, să înțeleg, sau cum? Da. O dăm un pic, Reinhardt. Un pic așa, nu? Boys. Dar interesant că ne intercalăm amândoi și ce d-astea pe omul nostru, guys. Mamă, vreau flash-ul full. Serios? Să zicem că da, să sperăm că nu. Yeah. Te-am auzit, ți-ai luat damage. BAM! M-a speriat de bombă. Nu-i corect, de ce arunci bomba aia așa? Se face eco iarăși, dar de ce arunci bomba aia așa? Păi m-am speriat oricum, te speriam azi. Speriam un pic. Am înțeles. Îl luai full flash-ul? E bine. E bine, mai dă. Mai scot-o din buzunar. Mai așa, mai dă. Ma. Am plecat compec-ul, stai așa ce vrea. Trecăm și pe o rundă? Nu, la B. Până nu te ajung la runde, nu. Mama, a plecat flash-ul iarăși din nou. Smoke în short. Dăm și nade în caz de sta acolo un monster ceva. Mama, a lovit. Mama, ce flash. Mama, a plecat Molly, ești nebun. Ma, stai cu minte, brother. Ce-a cercat-o. Vezi că vine pe gândire aici. De asta e, frate, hai să ne aducem un pic aminte de pozițiile lui. Deci el stătea la butoaie. Sus acolo, Heaven era sau cum se numește? Da, Heaven. Ok, Heaven, ia să vedem. Dăm și un flash short. Ce? Da, nimic. Eu de asta cred că am pierdut două runde, că am pușat gen. Ma, ok, ce bea. Deci l-ai pe short, da? Da, păi dacă el a dat, eu dau și eu nade long, ăsta long, nu știu. Dau și eu nade-uri frumoase. Am zis că ești acolo, dar că n-ai. Mă, bă, dar poți să fii din mai multe poziții acum. E greu. Nu știu unde ești tu, sincer. Ia să vedem. Ce vea? Ma! Ce? Unde ești? Heaven? Unde ești, bro? Unde e? Ce vea? Băi, inside, mă joacă la timp, mă joacă, bani, nu mai am gloanțe, ce vea, ce faci cu mine?
Ma! Bă, incredibil așa ce... Prima dată mi-a sărit ținita efectiv către Heaven, la modul că acolo m-am uitat. Acolo m-am dus mouse-ul. Frumos, mi-a dat flash, e clar, vine monster. Mamă! Ia! Flash? Încă un flash? Nu cred. Și pic! Mai de... Ma. Ce nebunie, ce va face, dar primele două glanțe le-am ratat, dar e ok, nu-i problemă. Iară dăm un smoke în short, care nu e cel mai strălucit. Ma. Mamă, bine pe flash. Nu știu dacă reușesc eu. Hai că am reușit cumva să-l dau. Nu știu, nu prea văd primul ăsta. Mamă, pleca grenadele pe short. Mai dăm și noi un aid. Ia să ne retragem aici, fain frumos. Yeah. Ioi, domne. Opa, am auzit ceva. Dar tu ai încercat să plantezi cumva? Mă. Ce vrea? Ce vrea? Mă! Mă! Ce vrea? Nu pot să cred. Crezi? 12 la 12, boys. O, am AWP. Mamă, păi acum frumos stau Heaven. Ah, cred că știu unde stau. Poți să stai acum Heaven. Da, de ce să stau Heaven? Te uiți tu Heaven prima dată, nu? Zici că stai, dar nu stai, dar stai. Dar unde ești, bro? Mă! Mă, s-a văzut nade-ul? Nu, am auzit paș. Sai și cred că ești lângă mine. Mă. Nu crede că ai bomba. Nu. Am auzit. Uau. Sunt cu schimbul. Recuperăm bomba? Nu, nu, nu recuperam nimica. Ce vrea? Am auzit ceva. Mă, mă. Mă, dar cearcă pic acum. Mă. Mă. Am crezut că e flash. Oh, nice shot, bro. Vrem să dăm noi așa niște tepuri de alea șmechere. Ne-am putea încerca și pe acei drept, sigur că da. Bă, frate. This is not possible. Mamă, mi-a dat smoke-uri, mi-a dat toate bolile, mi-a dat. Dacă ai văzut ce am făcut, nu te-am văzut pe tine sau ceva, ca am reușit să... Ma, n-ai difus. Ma, ma, nu, nu dau difus. Poate ajung, poate ajung? Ma! No scope. Cu toată încrederea, joacă-te, că o să fie bine. Ma, bun pe și ce vrea. Na, și știu și eu bun moli, dar... Cred că... Ah. Hai să presăm un pic smoke-ul ăsta. Are să-i dăm și un flash, boys? Hai să încercăm să... Bă, uite acolo! Bine-s, bine-s! Meciul vieții pe bune, 14 la 13, boys. Mi se pare că te-am auzit spatele, nu cred. Nu știu ce ai auzit tu. Hă? Nu știu, sincer. Aici nu stai. Ioi. Ma, credeam că nu mă vii. N-am mai zis. Bine! O rundă foarte importantă pentru amândoi, să vedem care va reuși să obțină match point-ul. Să vedem. Care dintre noi doi? Trebuie să-i dăm un scop de la bombă, guys. Trebuie să încercăm să-i dăm un scop de la bombă. Ma. Haide! Prea flash-ul? Nu cred. What? Mamă, parcă vezi că ai cod sau ceva. Că prea ai luat bine rundele. N-am luat nimic. Dar a fost cu shooting-ul ăla. Dar nu mă așteptam să tragi prin cutie. Dar a fost un insane kill ce vrea. A fost un insane kill care... Ma! Ma! Deci vreau să te întreb prima dată dacă tu mă respecti ca persoană. Normal. Cum să și vreau să te întreb dacă o să mă respect și de acum încolo. După meciul ăsta, probabil. Vreau să-ți mărturisesc faptul că am jucat cu AirDrop Models 2, AK Warhack, și cu un mic nou clip. Poți să dai sub ucițunul, să vezi că... Mi s-a părut mie că ești prea așa pe tras. Eu nu prea am avut șansa așa să interacționez cu CVA. Rămâneam de multe ori blocat de calmul pe care îl aveam în momentul în care l-am o rundă. Deci dacă era unul care să-mi tragă mie așa cum am tras, eu am tras lui Iolo CVA și cu Prefire-urile alea și cu toate astea, păi eu dădeam mare pună, mă, Iolo, și spărgeam calculatorul cu toate CVA.
calmul pe care l-avea, guys, multe like-uri pentru clipul ăsta. Recunosc, nu sunt o persoană care știe neapărat să troleze, dar vreau să-i aud părerea lui CVA dacă și-a dat seama și n-a vrut să recunoască sau efectiv a rămas pur și simplu șocat de treaba asta. Nu știu, CVA, spune-ne. Bă, avut niște fărzi mai așa, dar am zis că e noroc cu începătorului. S-a dus, s-a plecat, ba, nu băiesc, nu mai zic nimic. Mulțumim tare mult de suportul acordat, de susținerea acordată. Eu am fost Andrei. Mulțumesc că m-ai chemat. Bine ai venit, rămâi diferit. Uitați să-i dați acolo un follow pe Instagram lui CVA și ne auzim data viitoare. Bye, bye! Respect!